Bună, eu sunt Adrian. Îmi place să fac sport. Fac multe sporturi, printre care și sporturi de impact, cum este hockey-ul pe gheață, schi alpin, tenis de câmp, sporturi extreme. Lângă București, în Voluntari, la Clinica Naturalia, există o tehnologie de terapie cu oxigen hiperbar. Aceasta, în principiu, este administrarea unei doze de oxigen medical într-o cameră presurizată în mod controlat, cu o tehnologie aparte, pe care o vedem aici în jurul nostru, și care are ca și efect imediat refacerea țesuturilor cu o viteză foarte, foarte mare. Nu trebuie neapărat să suferi de o condiție clinică ca să recurgi la administrarea unui astfel de tratament. Experiența de astăzi a fost o experiență inedită pentru mine. După aproximativ o oră de terapie, mă simt ca și cum aș fi urcat undeva la peste 2000 de metri pe munte, preț de o zi întreagă. Simt țesutul ca fiind foarte ușor și mă simt foarte, foarte bine oxigenat. Tehnica este non-invazivă, este nedureroasă. Timpul investit este de aproximativ o oră și un pic pentru fiecare ședință, iar experiența se resimte ca și o decolare și o aterizare cu avionul. M-am bucurat foarte mult să mă întâlnesc cu personalul care este extrem de bine pus la punct din punct de vedere al informațiilor relativ la această tehnică de terapie. Dânsii au această capacitate de a aduce tehnologia către cei care au o suferință oarecare, dar nu numai, ci și către cei care fac sport, profesionist sau nu, și care, datorită unor afecțiuni sau întinderi musculare, leziuni sau oboseală fizică, doresc să se refacă în mod accelerat. Această terapie este o terapie care datează din secolul XVII, dar care a fost perfecționată până la nivelul la care oricine și-o poate permite. Prețurile sunt foarte permisive, personalul este foarte amabil, condițiile sunt de top. Tehnologia utilizată este o tehnologie care este vârful de gamă în momentul de față în ceea ce privește acest tip de terapie și sunt foarte, foarte bucuros că în țara noastră putem și noi să recurgem la astfel de tehnici de recuperare. Vă mulțumesc!